Bună ziua! Mă numesc Maria, am 9 ani și locuiesc în Murcia, Spania. Eu când mă gândesc la România, îmi vin în minte monumente, locuri, mâncăruri românești. Unele din monumentele pe care eu le știu sunt Palatul Culturii Iași, Statuia Infinitului, Poarta Sărutului, Masa Tăcerii, etc. Mai sunt și mâncările specifice. Cine ar refuza niște sarmale calde cu smântână și mămăligă? Sau ardei umpluți? Sau prefer niște șnițele, răcituri, toconiță, zacuscă, murături? Mi se face gura apă. Să vorbim de desert. Colac, cozonac, pască, etc. Acum băuturile. Pentru adulți avem vin, țuică, vișinată, cireșată și pentru copii mult sau preferi apă din fântână. Bine, acum că ne-am ospătat și avem burta plină, să trecem la dansuri și jocuri. Călușarii, ciuleandra, capra sunt unele din 1000 de dansuri populare. Acum ca jocuri avem rațele și vânătorii, baba oarba, leapșa, vața ascunsele și multe alte jocuri interesante. Să trecem la personalități. Ion Creangă, Brâncuș, Elena Farago, Enescu, Eminescu. Am obosit. Să citim o carte, dar care oare? Avem capra cu 3 iezi, ursul păcălit de vulpe, punguța cu 2 bani, fata moșului și fata babei, păcale, Ileana Cozânzeana. Am adormit, visez că joc tenis cu Simona Halep, fac gimnastică cu Nadia Comaneci, mă cațăr în copac, mă bălățesc în râu, culeg flori, mănânc cireșe din copac și apoi stau în amac și mă uit la nori. Ce frumoasă e România mea!